Bună, prieteni! Astăzi am furat contul de Roblox lui Rudolf, așa că haideți să vedem. Bun. Nu știu de ce are lag. Gata. Ne jucăm Blox Fruit. Haideți să vedem. What? Ce asta? Eu am... Oh my god. Văd că nu mai are bani și să-i consum și pe ăștia. Să mergem și noi la altă insulă. Că și așa văd că nu mai are bani. Și eu cumpăr pe aia de 1000 dacă e aici. A, nu e. Eu cumpăr pe asta de 600. Gata, nu mai are bani. Ok, și hai să-i cumpărăm și pe asta de 1500. Asta e parcă e mai frumoasă. Mai are 499 de dolari. Ok, hai să vedem. Aici suntem la marină. M-am blocat. Deja. Uite așa. Ok, bun. Hai să facem niște cerculețe cu ea. Nu merge. E barcă de aia proastă. Cred că mergem să-i cumpărăm alt fruct mai prost. Ok. Cred că vreau să mergem la deșert. Nu-i cumpărăm fruct mai prost, că după aia dacă intre pe contul meu, mă bate. Bine, nu prea are cum, dar bine. Unde e deșertul ăla? Sau haideți aici, la pirați. Mamă, câte chestii are el aici la items. Magma? What? Ok, hai să vedem. Hai să mergem aici. Hopa, bang. Asta îmi place. Nu merge să-i punem? Nu merge, din păcate. Acum haideți să ne batem. Pentru că avem chestii pe aici foarte bune. Am uitat să vă spun, Rudolf nu e acasă. Da, a rămas... L-am uitat la Slobozia, din păcate. Că am avut puțină treabă și l-am uitat acolo. Și a zis că vine el într-o oră, două. Și... Bine, sper că nu m-a mințit. Bine, chiar nu mai știu dacă l-am uitat. Bă, dar de ce îi fac eu aici lui bani? Vreau să știu. Nu știu de ce îi făceam eu bani. Mamă, ia uitați aici. Am și eu de-asta pe contul meu. Vreau să-i dau la asta. Mai dai una, mă enervează. Oh my god, mi-a dat una de a murit. Oh my god. Nu, am murit. Haideți să mai avem puțin și-l batem. Sper ciudat că joc pe tabletă, că i-am găsit-o gen aici. Că el și-a și uitat tableta. Oh my god, am dat și eu de... l-am omorât. Așa, haideți să cumpărăm... What? Mi-a dat aici un cer de prietenie. Ok, haideți să cumpărăm cea mai scumpă barcă de aici. Da? Deci cea mai scumpă. Unde e? Uite aici. Asta e cea mai scumpă barcă.
Aceasta este cea mai scumpă barcă. Ok, hai să ne jucăm. Ok, vreau să mergem. Dacă aș fi avut bani, aș fi cumpărat sand. Fructul sand. Da, n-am bani, are și el 1000, e sărac. Bine, nu e ca și cum eu i-am consumat toți banii. Haideți aici. Că... Doamne, dar ce greu se mișcă barca asta scump. E cea mai scumpă barcă pe care am avut bani să o iau. Ok, am ajuns aici. Și... Ok. What the heck? What? Ce-am găsit, Doamne? Ce-am găsit? Doamne ferește! Asta aici că credincios are și o cruciță la gât. What ce e aici? Ce vrea mă ăsta? Nu mă bagă el în seamă. Nu vreau mă nimica, ieși. Vezi că are multe chestii aici, Rudolf. Oh, vreau buzduganul. Ok, am pus buzduganul. Bă, el nici nu s-a jucat cu buzduganul ăsta. Cred că o să-l sun acum ca să-i spun de ce nu s-a jucat cu buzduganul. Haideți să mergem la junglă. Oh my god, nu merge. E să mai încercăm o dată, poate merge. Mă, ce vrea mă ăsta? Că dacă îi dau una... ce? Poate dacă îmi dădea el una, că am și murit. Oh, văd că are multă energie. Ua, ce se aude? A, dar sunt ăia prin spatele meu și poate ăia sunt. Hai să mai cumpărăm și noi barcă, că nu mai avem. O cumpărăm pe aia la $1000. Ca să mergem și noi mai repede la junglă. Să facem quest-ul cu Gorilla King. Și cei care se joacă Blox Fruit știe despre ce e vorba. Oh, ia uite aici. Wow. Jungle. Haideți să ne urcăm aici. Vreau să mă urc aici în copacul ăsta. Ok, nu vreau să-l stric. Vreau doar să mă urc. Ok, hai să facem quest-ul cu gorila, că a rămas săracul fără bani. Și dacă vede... Bă, ia uitați-l pe Cristiano Ronaldo, ești nebun la cap? Hai să-i zicem să-i cerem un fruct. Please, fruit. Ok, sper că n-a plecat. Eu le-am zis așa în chat și cine vede să vină la mine. Haideți să mergem mai repede. Mă, dar cu ce dă mă ăia? Înseamnă că au fructuri puternice. Fructe, nu fructuri.
Ok. Nu mai vreau nimica. Hai să-i cerem fruct. Chiar îmi doresc un fruct. What? Ce-au primit mă ăștia la